În cadrul unității 1, stabilirea legislației Uniunii Europene generale și specifice pentru poluanți toxici, este făcută prezentarea legislației de bază, aferentă domeniilor, poluanți gazoși, poluanți metale grele, poluanți organici persistenți și pesticide. Din motive didactice, unitatea 1 a fost împărțită în două părți, fiecare dintre ele prezentând legislația aferentă a doi poluanți. În prima parte a fost prezentată legislația aferentă poluanților gazoși și metalelor grele. În partea a doua este prezentată legislația aferentă pesticidelor și a poluanților organici persistenți. Reamintesc că în cadrul fiecărui domeniu se va avea în vedere prezentarea legislației în următoarea ordine. Întâi vor fi prezentate reglementările cu caracter general, apoi vor fi prezentate reglementările specifice pe activități și sau produse. Reglementări privind pesticidele. Pesticidele constituie o amenințare atât pentru sănătatea umană, cât și pentru mediul. Pentru acest tip de poluanți, reglementările vor fi prezentate în următoarea ordine. În primul rând, vor fi prezentate actele normative care reglementează punerea pe piață a pesticidelor, apoi vor fi amintite actele normative care reglementează utilizarea pesticidelor și, în final, vor fi prezentate actele normative care reglementează limitele de reziduri de pesticide. Categoriile de acte normative ale Uniunii Europene se încadrează în aceleași tipuri: regulamente, directive și decizii. Poluanții gazoși și metalele grele, anterior prezentați în studiul legislației, nu ridică mari probleme în ceea ce privește sensul juridic al definirilor. Acolo unde este cazul, în cadrul cursului, au fost amintite eventuale definiții și diferențe. Pentru definirea corectă a pesticidelor este necesară coroborarea a mai multor acte normative, după cum urmează. Directiva 128 din 2009 de stabilirea unui cadru pentru acțiuni comunitare în vederea utilizării durabile a pesticidelor. Regulamentul 1107 din 2009 privind introducerea pe piață a produselor fitosanitare. Și Regulamentul 528 din 2012 privind punerea pe piață și utilizarea produselor biocide. Directiva 128 din 2009 definește pesticidele prin clasificarea lor în produse fitosanitare și produse biocide. Regulamentul 1107 din 2009 definește produsele fitosanitare, iar Regulamentul 528 din 2012 definește produsele biocide, abrogând definițiile date în Directiva 8 din 98, la care face referire Directiva 128 din 2009. Aceste trei acte normative constituie și reglementări de bază pentru protecția mediului împotriva poluării cu biocide. Un alt act normativ important este Regulamentul 396 din 2005 privind conținuturile maxime aplicabile rezidurilor de pesticide din sau de pe produse alimentare și hrana de origine vegetală și animală pentru animale. Acesta stabilește cantitățile maxime autorizate de reziduri de pesticide care se pot găsi în produsele de origine animală sau vegetală destinate consumului uman sau animal, precum și o limită generală care se aplică în cazurile în care nu a fost stabilită nicio concentrație maximă reziduală specifică, adică o limită implicită. Anexa 1 a Regulamentului 396 din 2005 cuprinde toate produsele pentru care sunt stabilite CMR, precum și celelalte produse pentru care este oportun să se aplice CMR armonizate, având în vedere, în special, locul pe care îl ocupă în regimul alimentar al consumatorilor,
sau în schimburile comerciale. Reglementările privind poluanții organici persistenți au în vedere faptul că sunt substanțe chimice care nu se degradează în condițiile normale ale mediului datorită structurii chimice foarte stabile, că sunt transportați de-a lungul granițelor internaționale, devenind astfel o amenințare la adresa mediului și a sănătății umane pe tot globul. Primele reglementări în acest domeniu au apărut la nivel internațional, reglementări care au fost ratificate și de Uniunea Europeană. Convenția de la Stockholm privind poluanții organici persistenți a fost adoptată la Stockholm la 22 mai 2001 și constituie cadrul legal pentru eliminarea producției, a utilizării, a importului și a exportului celor mai importanți 12 poluanți organici persistenți inițial stabiliți. Convenția de la Stockholm a fost aprobată în numele comunității prin decizia 507 din 2006. Protocolul din 1998 privind poluanții organici persistenți la Convenția din 1979 privind poluarea transfrontalieră a aerului pe rază extinsă se concentrează pe o listă de 16 substanțe care cuprinde 11 pesticide, 2 substanțe chimice industriale și 3 subproduse neintenționate. Comunitatea Europeană și statele sale membre au semnat protocolul prin decizia 259 din 2004. Regulamentul 850 din 2004 privind poluanții organici persistenți a fost adoptat pentru a pune în aplicare în cadrul Uniunii Europene Convenția de la Stockholm și protocolul privind poluanții organici persistenți din cadrul Convenției privind poluarea atmosferică transfrontalieră pe distanțe lungi. Dreptul la informare este unul din principalele drepturi privind protecția mediului. Regulamentul 850 din 2004 impune statelor membre, în vederea informării, să stabilească inventare de emisii pentru poluanții organici persistenți, planuri naționale de punere în aplicare și mecanisme de monitorizare și de schimb de informații. Acestea sunt cunoscute sub forma Registrului European al Poluanților emiși, creat prin decizia 479 din 2000, Registrul European al Poluanților emiși și transferați, creat prin regulamentul 166 din 2006 și Inventarul de emisii Clean Air, inventarul principal al emisiilor atmosferice al Programului de cooperare privind supravegherea și evaluarea transportului pe distanțe lungi al poluanților atmosferici în Europa, EMEP. De asemenea, sunt relevante și anexele acestui regulament prezentate pe scurt în cadrul cursului. Înțelegerea completă a acestei unități presupune și accesarea reglementelor amintite. Pentru aceasta au fost create linkuri în cadrul cursului aferent unității. După parcurgerea acestei unități, cursantul trebuie să fie conștient că aceste acte normative reprezintă un minim de știut pentru fiecare domeniu în parte. Fiecare reglementare reprezintă un punct de plecare pentru o cercetare ulterioară aprofundată a domeniului. Majoritatea reglementărilor sunt interconectate între ele ca urmare a complexității activității de protecție a mediului și a sănătății umane. Vă mulțumesc pentru timpul acordat!